tot și după cum vedeți în titlu, azi vom face un unboxing după mine mare, pentru că o să vedeți ce este în el, de este atât de mare. Sunt două produse un pic mai voluminoase, așa că vom începe. Scoate foarte bine chestia asta cu această mare chestie. Este o cutie mai exact și ar trebui să o desfac. Așa, am desfăcut-o, după părerea mea, cream că este un pic mai mare, dar este destul de ok. Și se scoate chestia asta dacă și reușesc. E lipită. Sunt deșteaptă rău. Deci, se scoate chestia asta. Mamă, da, e în 15.000 de locuri lipită, deci nu vă puteți imagina cât de lipită a venit comanda. Deci, se scoate chestia asta și aici avem loc de multe chestii. Ea este din plastic. Acum, nu mai știu cum să fac. Așa. Ea este din plastic și pentru cât am dat pe ea, dacă vă spun acum cât am dat pe ea, că nu mai știu sincer, și dacă am dat 34 de lei, deci pe cât am dat pe ea, mie mi se pare destul de bună, adică nici nu aș vrea altceva. Deci, în toată chestia asta, doar atât am avut. Mi-am luat lampă nouă pentru că a mea nu mai mergea și nu știu dacă reușesc să o desfac. Ok. Să vedem. Nu cred că o vom băga în funcțiune acum. Cred că o să mai fac eu vloguri despre lampă. Aceasta este. Sunt foarte înghesuită aici. Aici cred că, da, este cablul și ea vine foarte învălită într-un fel. Așa. Ce mă mulțumește pe mine este că are multe minute, adică are 10, 30, 60 și 99 și le vezi aici cum decurg minutele și asta mie chiar îmi place. Și aici avem cablul acela care e la fel și ca lampa veche. O să-l bag aici, măcar aici are loc cablul vechi, pentru că lampa cealaltă, care era mult mai mică, nu avea loc acel cablu, trebuia să-l strângi foarte, foarte tare. Avem 1, 2, 3 pachetele de-astea și sincer să fiu, nu mai știu ce e. Și până una alta vă prezint și acest ulei de cuticule care mi l-am luat. Este cu pompă, cu pompiță, pipetă, mă rog. Vedeți? Și are 75 de mililitri. Mie mi se pare destul de ok. Am dat 19 pe el sau ceva gen. Hai să vedem ce mai e aici jos. Aici jos nu mai e nimic. În aceste 3 pachete este tot ce mi-a mai comandat și cred că aici sunt ojele. Cred. Pentru că mi-am dat comandă și de ojă, dar nu înțeleg de ce a venit așa. Adică până acum nu mi-a mai venit așa. Aici e cleaner-ul. Mi-am luat și un cleaner pentru că nu mai am foarte mult și ăsta mi s-a părut destul de ok. Zice că e din afine. Uite, foarte rău. De fapt, uite, asemănător ca afinele, așa că la asta am o surpriză, că e asemănător mirosul, dar la acel, când mi-am luat remover-ul, mirosea
extraordinar de urât și am pisat și am tors din greșeală camera, nu băgați în seamă. Deci, mai avem unul aici care, deci nu pot să-mi dau seama ce e aici. Adică sper că sunt ojele, pentru că mi-am luat 3 oje, una neagră. Gelurile, bă! Deci am pus mâna pe cleaner, mi-a căzut puțin și uite ce se întâmplă. O să mă șterg. Sunt gelurile. Mi-am luat aceste geluri în set de 12. Deci mai avem aici. Mi-am luat o pensulă pentru gel. Este numărul 6. Ce mai avem aici? Avem acest... mi-a dat cadou măști. Cadou. Asta a fost măști. Nu știu câte sunt, dar e important că sunt. Ok, este un suport metalic pentru tipsuri. Dacă aș și reuși să-l desfac. Nu știu dacă reușesc să-l desfac. Ok, într-un final m-am chinuit foarte mult, dar am reușit să-l desfac. Mă așteptam să fie totuși un pic mai mare, dar atâta e. Aici pui tipsul, nu știu cum îl aplici, deci habar nu am. Și pur și simplu îl bagi în lampă, îți faci modelele pe el și continui. Ce mă bucură pe mine este că mi-au dat 5 capete de rezervă, deci asta e un lucru din partea mea foarte ok. Și îmi place că punguța lor o poți reînchide la loc. Mai avem chestii aici. Aici am toate produsele. Am toate produsele care le-am dat comandă. Ia, ce mai avem aici? Am primit cadou niște steluțe. Am primit într-un fel un voucher de reducere și niște steluțe care mie nu mi-am dat cadou niciodată până acum. În genul ăsta mi-a dat doar pile cadou, așa că sunt foarte ok. Ținând cont că dacă stai să o iei, mi-a dat cadou și măștile și mi-am dat cadou și aceste steluțe, așa că foarte generoși. Asta nu țin minte că mi-am dat-o. Nu. Țin minte că mi-am dat o comandă. Da, aici avem șabloanele de construcție și magnet pentru o jachet ai 9D și cred că le avem aici ojele. Ok, am desfăcut-o. Băgăm mâna și vedem ce e. Prima... Hai că nici nu mi-a căzut pe jos. E o jachet ai. Ce miște. S-ar traduce ochi de pisică, pentru că într-un fel când îl faci cu magnetul, cam așa devine. Dar trebuie să-l pui pe negru, adică eu așa știu că trebuie pe negru. Și bineînțeles mi-a dat comandă și de ojă neagră și uite, dacă tot vorbim de negru, mi-a picat negru. Mi-a mai dat comandă și de ojă albă, pentru că chiar nu aveam și de mult vreau să-mi iau, adică de foarte mult timp. Ce mai avem aici? Eu nu mai țin minte să mai fi dat nimic. Ia. Avem gelul. Gelul de construcție. Și ar trebui să îl desfac. Și să vedem. Ok, este sigilat. O să fac un vlog numai despre gel, unghii semi
tot așa. Ia, aici ce mai avem? A, aici cred că avem top coat-ul. Top coat. Acesta este top coat-ul care mi l-am dat comandă pentru că nu mai am nimic în pungile astea. Deci, cam acesta a fost unboxing-ul. Știu că a fost un unboxing mai mare. Nu știu dacă a ținut la fel de mult ca... Nu știu dacă a ținut la fel ca celelalte, adică puțin. Mie mi s-a părut că a ținut destul de mult. Și sunt foarte bucuroasă pentru că mi-a dat aceste măști cadou. Adică până acum nu dădeau și când a fost pe stare de urgență mi-a dat o dată comandă și nu mi-a dat, așa că pot să-i decât să le mulțumesc. Mi-a mai dat aceste steluțe, sunt mov și nu știu dacă asta a fost cadou, dar cred că țin minte sigur că eu nu mi-am dat comanda această pensulă mică și de ce nu mai știu să fac eu? Hai că da. Ia, și s-ar putea să auziți că eu primesc mesaje. Probabil pentru French, mă gândesc. Și dacă vedeți de ce este albastră, pentru că de când cu cleaner-ul ăla și am dat una pe ăsta, asta s-a întâmplat. Deci acesta a fost unboxing-ul, să mai vi-l arăt o dată, deci lampa. Și o vom vedea în funcțiune și dacă merge, după ce le prins pe toate. Lampa, cleaner-ul, uleiul de cuticule, gelul de construcție, șabloanele de construcție, pentru că nu aveam niciunul, cele două alb-negru, o jachet ai, 9D, o să-mi fac unghiile cu ea, nu știu dacă o să vă arăt, dar top coat-ul, cutia care scrie pe ea Multifunctional Store Box, cadoul, voucherul, îți dă și un voucher de minus 10 lei, pensula care ar trebui să o desfac, dar cred că îmi rup unghiile dacă o desfac așa. Am desfăcut-o. De ce se desface de acolo? Și e o pensulă destul de ok, dar nu înțeleg de ce se desface așa. Nu înțeleg. Acest suport o să-i dau eu de capăt până la urmă cum se pun tipsuri. Aceste geluri colorate și cam atâta. Acum să vedem și lampa în funcțiune. Am băgat-o în priză. Singurul defect la ea este că nu poți să o pornești și să oprești. Ia, 30. Merge. După cum vedeți aici avem și timerul, care e foarte mulțumită. Ia. Ok. Sunt foarte mulțumită pentru că pot să mă uit cât timp mai am, de exemplu dacă mă plictisesc. 60, 99 și 10. 30 m-am arătat, cred că v-am arătat. Deci, ea, practic, dacă nu mai vrei să mai stai în lampă și ai terminat, trebuie să stai așa până se oprește, iar apoi, pur și simplu, o scoți din priză. Și se oprește singură. Deci, cam asta a fost vlogul de azi. Sper că v-a plăcut și